Adevărul ascuns sub oceane. O lume complet necunoscută se ascunde în adâncurile întunecate ale oceanelor. Aceste ape ascund creaturi bizare, structuri pierdute și secrete pe care nimeni nu le-a văzut vreodată. Dar hai să vedem, în 3 capitole, ce vieți ciudate trăiesc în adâncuri, ce mistere au rămas ascunse și ce descoperiri ne așteaptă în explorarea viitorului oceanic. Capitolul 1. Creaturi pe care nu le-ai văzut niciodată. La peste 1000 de metri adâncime, lumina soarelui dispare complet. Acolo începe o lume unde presiunea poate zdrobi metalul, iar temperatura este aproape de îngheț. În șanțuri oceanice, precum groapa Marianelor, trăiesc organisme adaptate la condiții extreme. Pești aproape transparenți, fără solzi, cu ochi reduși sau inexistenți. Alte creaturi își produc propria lumină prin bioluminiscență pentru a supraviețui în întuneric total. Potrivit National Oceanic and Atmospheric Administration, peste 80% din ocean rămâne neexplorat. Asta înseamnă că multe forme de viață încă nu au fost descoperite. În jurul izvoarelor hidrotermale există ecosisteme care nu depind de lumină solară, ci de reacții chimice din interiorul Pământului. Creaturi considerate cândva mituri, precum calamarul uriaș, au fost filmate în mediul lor natural abia în ultimele decenii. Dar adâncurile nu ascund doar viață necunoscută. Sub aceleași ape se află epave, orașe scufundate și urme ale istoriei înghițite de timp. Capitolul 2. Epave, orașe și mistere subacvatice. La aproape 4000 de metri adâncime, în Atlanticul de Nord, se află epava RMS Titanic, descoperită în anul 1985. Oceanul a păstrat nava, dar o și transformă lent. Mii de nave și submarine zac pe fundul mărilor. Unele conțin încă încărcături necunoscute. Altele au dispărut fără explicații clare. În apropiere de monumentul Yonaguni, în Japonia, a fost descoperită o structură subacvatică ce pare formată din terase și trepte. Unii cercetători o consideră formațiune naturală, alții cred că ar putea fi rezultatul intervenției umane. În mai multe regiuni costiere au fost găsite așezări scufundate după ultima eră glaciară. Sub apă, istoria rămâne uneori mai bine conservată decât pe uscat. Există și sunete misterioase înregistrate în oceane. Unele au fost explicate prin mișcări tectonice sau ghețari. Altele rămân insuficient înțelese. Capitolul 3. Ce nu am descoperit încă și viitorul explorării. Deși oceanele acoperă peste 70% din suprafața planetei, mai mult de 80% rămân neexplorate, potrivit National Oceanic and Atmospheric Administration. Noile tehnologii folosesc roboți autonomi, sisteme de scanare avansate și inteligență artificială pentru a analiza adâncurile. Organizații precum National Geographic Society investesc în astfel de misiuni. Pe fundul oceanelor există lanțuri muntoase uriașe, falii tectonice active și ecosisteme necunoscute. Se estimează că milioane de specii marine încă nu au fost identificate. Oceanul este mai puțin explorat decât suprafața lunii, iar interesul economic pentru resursele submarine crește constant. Concluzie. Oceanele nu sunt doar un spațiu vast de apă, sunt un teritoriu încă necunoscut, care ascunde forme de viață neobișnuite, epave încărcate de istorie și fenomene pe care abia începem să le înțelegem. Știm că peste 80% din ocean rămâne neexplorat. Știm că există ecosisteme care trăiesc fără lumină solară și structuri care ridică întrebări fără răspuns clar. Dar realitatea este simplă. Sub noi se află o lume pe care o cunoaștem mai puțin decât suprafața lunii. Întrebarea este directă. Dacă nu înțelegem pe deplin propriile oceane, suntem pregătiți pentru următoarea mare explorare? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.